Ce faceți toată lumea? Stai, filmez? Da, filmez. Ce faceți toată lumea? Eu sunt Vali, asta e prezisidul ăsta care are fardul coordonatele astea sunt sub 222 de 3 ori 2 69 415 și dai tipe. Eu am dat tipe, aici e cel mai bun. E cel mai bun mai bine să găsești iteme. Ia uitați aici. Găsești foarte multe. Eu am găsit un diamant. Deci am găsit un diamant. Deci nu știu ce să mai fac. Cum să mai găsim diamante. Unul l-am găsit așa tăvrăjeală. Unul doar. Dar acum ne-a venit altă idee. Haideți. Stați un pic, frate. Gata, ne-am luat chestiile. Dar hai să minăm goldul ăsta. Am văzut nu știu ce video, dar nu e ăla care am luat seed-ul. Dar dacă faci așa, bagi, e mai ușor să minezi. Deci, uitați, așa găsești itemele care... Bine, îți va trebui și un pic să mai faci asta de câteva ori. Așa, haideți să spargem totul. Deci, ia uitați ce fac. Deci, e șmecherii dacă faceți asta. Băgați pe 2 pe 2. Și aici băgați tot pe 2 pe 2. Dar, sau pe 3, cât vreți. Și mai faceți una pe sus, dacă puteți. Da, eu văd nu. Merge. Și dai așa câte mult poți. Deci dai așa câte mult poți. Și asta te mă ajută și să faci len. Ia uitați. Dar pe mine vreau să mă ajută să găsesc diamante și alte iteme. Hai să recunosc, gata, aici nu e diamante. Nu e diamante. Deci am găsit un diamant sau nu știu ce. Și am găsit, acum hai să ne teleportăm la a doua coordonată. Haideți. Ne dă pe creativ să nu fie ceva riscant. Sau de aici. Și pe... Da, aici. Așa. 529. Și dau tipe. Hai. Să vedem. Cât e noapte afară. Hai să fac zi atunci. Gata, hai. Un stack. Haideți. Da. Să... Stați aici ceva. Hai. Vedem. Aici dita mai mina. Deci aici dita mai mina de nisip. Deci dacă sparg blocuri astea găsesc apă. Văd că găsesc apă și poate și mai repede. Dar e și o savană încă. Deci asta e. Și cât e un vij pe aici sau ceva? E un templu, frații mei. Hai să vedem. Am găsit un templu. Deci al doilea ne duce la un templu. Bă, nu pot să cred. Ce e asta? Quartz? Și cum s-a spawnat asta aici? Frații mei, cum s-a spawnat? Ziceți-mi, dar a rămas un chest a rămas. Deci măcar dacă cazi... Stai, da, sunt diamante pe aici? Nu sunt. Deci, asta e cea mai tare lucru. Și s-a spawnat și un bloc de coal.
Deci veți avea doar un chest dacă folosiți seed-ul ăsta și vă duceți la coordonatele alea. Dar eu zic să mergeți măcar să vedeți cum e treaba. Tot dacă cădeți acolo, nu-i nimica, n-aveți ăla care abidează TNT-urile. Dar face și bombii. Ia uite. Bombii 90, 90. Hai să vedem 5 gold, bine. Gold, am găsit gold. Și hai să mai am niște chestii care nu trebuie mie. Așa. Și următoare coordonate sunt... Hai să vedem. În piramida asta, gata, ne-am pregătit tăia doar un chest. Te vedem. Oh, am apăsat pe chestii așa. Acum ne dă un tip pe la numele nostru. La următorul. Oh, scuzați-mă. Așa. 7, 6, 8, 10, oh, era 10 și am băgat 100 din ăștia. Și hai să vedem cum merge treaba acum. Haide, merge măcar treaba? Deci am făcut, what? A, da, era la alea. Dar lasă, ia uitați câte minereuri am făcut și gold, și diamante, și caulul nu e așa important, dar e măcar gold. Și aur de ăsta care nu e făcut încă, și lapis, și reston. Am făcut măcar ceva. Am spawnat în stone întâi, vreau să văd dacă e ceva sus. E doar un... de la unde este apă. Uite, un ocean, așa. Așa. Hai să săpăm în jos până la... Am ajuns deja la display sau cum zice. Am găsit iar gold. Foarte mult. A, da, bă, da, sunt făcut creativ. Stați un pic să bag goldul înapoi. Care era gold ăsta de la display? Era gold de la urmă bloc. Bun, era display, dar lăsați. Așa. Stați. Bă, dar nu pot să vă dau pe să vă. Hai. La prima găsești gold. Și hai să-l spargem. Acum iar în jos. Deci dacă cădem în lavă, asta e vina. Asta e. Dacă cădem în lavă. Deci suntem aproape un stack. Gata. Aici nu e mare ceva. Hai sus, hai să mergem sus. Atunci. N-am găsit, doar am găsit puțin iron și atât. Dar hai să trecem la următorul seed, care e chiar ultimul și vom termina acest video. Îmi pare rău dacă mai vreți să mai facem seed-uri mai lungi, așa. Poate fac. Hai, băgăm aici. 24. 74. 74. Sau 61. Deci 4. Și asta e ultimul seed. Hai să vedem ce este. Revenim când găsim ceva. Am găsit mult gold, dar dacă vreți
să încercați seed-ul, încercați chiar acum, de la ultima coordonată va fi mișto. Deci, ultima coordonată. Deci, uitați aici, puteți să o luați. Deci, puteți să o luați, dacă vreți. Puteți să puneți pauză la acest videoclip, la coordonate și la seed. Băgați seed-ul, mai băgați coordonatele și cam gata. Deci uitați că gol am făcut. Dacă îl băgam la prăjit, cât am luat 20-30 minute așa. Hai, că durează prea mult. Durează prea mult să iei un gold. Stapă. Dacă găsit și alte minereuri în afară de gold, bă, frații mei. Așa. Așa, hai să vedem. Mai luăm și lapisul și iron-ul. Da, iron, da, mai avem 10 bucăți. Lapis mai mult de cu toate. Hai. Mă, văd lapisul să sparge mai repede, așa, un pic. Deci, lapisul mai are un pic și face un stack. Cine a întors? Acum am pus un pic mut sau cum îi zice. Am șutat. Iar gold găsim. Deci nu știu ce să zic, de găsim foarte mult gold. Deci, hai să vedem. Hai, luăm goldul ăsta după o oră. Așa. Am luat goldul. Ăsta e ultimul seed. Dacă vreți să-l încercați, intrați chiar acum